liceu, în București. Da, și m-am dus să dau probă de capul meu. Imediat, la... după cum ați venit? A, nu, la jumătate an. După jumătate an. Deci ați intrat la liceu? Da, da. Stăteați undeva la rude sau ceva? Nu, la cămin. La cămin. La căminul liceului. Și cum? La probă, cum ați dat probă? Cum? Păi da. Apărea un ziar atunci. Să nu. Apăreau și ziar. Apăreau mâine selecție în Ghencea de copii. Am văzut eu căutând ziarele. Da, da, da. E posibil, dar nu. Eu m-am dus una că trebuia să fie rapidul, că altceva nu, deci rapid, nu se vedea, nu comun, se vedea rapid. Altceva nu se vedea la mine în familie. Dar portar de ce portar? Sau nu v-ați dus? Păi asta îmi plăcea. Tot Rică ceva. Bă, faptul că Rică era cel... Da, bine. Dar cine? Toată lumea era influențată când îl vedeau pe Rică. Apărea odată la, pe an, la două luni, când, venea, apă, da. Când apărea la echipa națională și vă dați seama, portar de ce? Păi dacă e de aici, eu de ce nu? Da. Dar bine, veleitățile mi-au zis unii că le aveam de când eram mic și de-aia. Da, și cu colegii de la liceu, haide să dăm probă, că na, toți voiau să mergem, să vedem. Și ba pe la judo, ba pe la aia, mă trăgeau un coleg, ai de colo, ai de colo, ai de colo. Și mi-a zis, mi-a transmis tata, băi, dacă vrei să faci sport, ori faci fotbal rapid, ori nimic. Da. Să trăiți. Era ordin. Și prima dată, când m-am dus la probă, da. M-am dus la Neamichi Mihailescu. Așa. La grupa lui. Și era vechiul pod Grand și acolo în spate lângă podul... Au rămas doar pilonii acum, sunt picioarele undeva. Da, și acolo în spate era un teren de zgură, de handbal și două de bitum. Așa. Și, bineînțeles, atunci hai să vă văd. Și nu rușinos fiind că... Noi am spus profesorului că, domnule, vreau portar. Nu, și Neamichi m-a băgat în câmp să vadă ce știu cu Coțofana. Cu, așa. Da, cu Dalmațianu. Și, da, și... Asta n-am mai auzit-o, Coțofana am auzit-o, Varza am auzit-o, dar Dalmațianu n-am da, auzit-o. Păi, da, era pătată, da. Și m-a băgat în teren, ai frate, și m-a luat, după aia am devenit coleg cu el. Cine? Un mijlocaș, un Oancea. Așa. M-a luat, m-a întors și pe luat și pe plătit. Mi-a dat mingea printre picioare, mi-a tras-o, ce? La cabină, Neamichi, băi copile, nu vrei să cauți tu pe la sportul, pe la Dinamo, pe la Steaua, că aici e mai greu, ai văzut ce? Nu puteam să revin. Da. Dar eu nu i-am spus omului ăsta ce vreau. Da. Și bineînțeles că atunci când mi-a zis, caută așa direct, ne-a dat viteză și hai, așa. Peste o săptămână m-am întors. Bun. Și v-ați dus să dau el? Probă, la rapid. Da. Și am ajuns la birou, pe la doamna secretară. Așa. Doamnă, știți, vreau și eu să dau probă. Și intră pe ușă Neamichi. A, din nou. Mă, tu ce faci? N-ai fost săptămâna trecută la probă? Ți-am zis că n-ai ce să cauți. Păi tu ar și un profesor, că așa era atunci, da. Că tu ar și un profesor. Dar știți, eu vreau portar, nu v-am spus că nu m-ați întrebat. Și... Da, vrei portar? Ia uzi, mă, ia să te duci, mă, tu marți la domnul, la toașul profesor Socek. Așa. Și să vedem ce știi. Și tot acolo în spate, hai să vedem ce știi. Unde să vadă ce știu în ale portăriei? Pe bitum. Ma. Și m-a luat Neatitel și dă-i și eu. Normal că dacă plecam și atunci fără să iau proba, nu mai mâncam mâncare caldă acasă, la țară, nu aici. Așa. Că aici aveam cantina. Da, da și a, am tăvălit. Deci era o chestie de viață și de moarte, da, practic. Da, absolut. Absolut. Și nu, ce era să-i spun lui taică meu? Da. Că, sunt dobitoc și nu m-au luat aia, m-au refuzat de două ori. Și am făcut niște plonjoane, dar am plecat carnevie la cămin. Da. Da. Și m-a oprit. Dar el nu mai venise să vadă, a venit să mai vadă? Și Nu. Neamichi nu. Mâna celuilalt. Da, da. Și atunci la cabină mi-a zis, bine, ia să vii cu două poze. Când am ajuns să vii cu două poze și buletinul, gata. Cine era cel mai fericit? Pozele pentru legitimație. Da, și atunci când a auzit tata că am luat probă la rapid, te duci la Ricuță, te duci la Rică. Numai un pic, o secundă, că mi-am adus aminte și mă bușește de râsul și vreau să vă povestesc. Cineva mi-a povestit, cred că Cic mi-a povestit, că povestea, cred că Prodan
Că când i s-au cerut două poze, a venit cu o poză pe cal, avea o poză. Că el n-a știut că trebuie o poză, că și-a venit cu o poză cu el pe cal. Da, e... da. Și da, frumoasă și asta. Și îmi spune tăi că te duci la Rică și îl joci că din partea mea să te ajute să te învețe, să te antreneze, să înveți de la el. Erați fiul satului și trebuia să vă ajute idolul satului. Da, da, așa. Da. Și când m-am dus la Rică după un antrenament, țin minte și acum, pusese talaș din ăla în poartă că ploase. Rumeguș, nu? Rumeguș din ăla talaș pusese pentru Rică să nu mai fie noroiul ăla, că era noroi atunci, așa erau terenurile. Da, da. Și l-a omorât un pic Nanelu Mătroc pe Rică atunci și l-am așteptat după antrenament. Mă, Nearică, eu sunt băiatul Luniță Manu din Vlădeni. Așa. Și el, care mă, piticul, tata era milion. Se știau, adică se... Da, dar îl știa, da, îl știa pe tata. Și ce vrei, țărane? Păi ce să... El nu era din acela. Nu. Adică, asta, și ce vrei, țărane? Păi te-a rugat tata, dacă mă înveți și pe mine să mă antrenez, să asta. Ai, bă, unde, bă, tu nu vezi că sunt cu... să-i salvezi pe proștii ăștia de la Rapid. Sunt cu dobitocii de la echipa națională. Când să mai întimși de tine, bă, țărane? Învață-te, bă, singur și lăsă-mă.